Salut! Eu sunt Natalia, iar astăzi sunt pe canalul meu de YouTube. Astăzi vreau să fac un clothesline sau snow slime, îi spuneți cum vreți, dar eu îi spun un clothesline pentru că mi se pare că este un norișor super mega drăguț. Deci, da, haideți să începem. Pentru început avem nevoie de două boluri. Unul în care să facem slime-uri și acesta în care să punem zăpada de casă artificială, pentru că în acest video vă voi învăța și cum să faceți zăpadă artificială. Următorul lucru este un Pampers, pentru că de el aveți nevoie ca să faceți zăpadă artificială. Da, următorul lucru este o foarfecă cu care să tăiem Pampers-ul. Apoi, evident, avem nevoie de lipici de la Jumbo, pentru că eu pe acesta îl folosesc. Glicină boraxată, nu mai am foarte multe, dar sper să-mi ajungă, pentru că trebuie să punem doar un strum sau două. De o lingură cu care să amestecați, un compartiment pentru sfârșit și de această cremă sau loțiune de corp, pentru că mie slime-urile pe care le fac cu lipici transparent îmi ies foarte ațoase și prefer să pun loțiune de corp în ea. Ok, haideți să încep. Prima dată trebuie să luați foarfeca și scutecul. De fapt, îl lăsăm la o parte și va trebui să tăiem scutecul la mijloc. Să-i facem câte cât o găurică. Iar aici avem această zăpadă. Da, voi mai tăia puțin ca să... Vedeți, se află pata aici. Și o punem în bol ca să nu facem mizerie. Voi, dacă faceți un slime mic, puteți scoate absolut toată vata. Vedeți că mi-a rămas un fel de puf pe mâini. Eu cred că am să iau toată fata sau nu știu. Mă rog. Ok, eu nu am scos toată vata pentru că este foarte multă, după cum puteți vedea pe aici a mai rămas. Și am un bol, pot să zic, plin. Și a mai rămas aici în spate o grămadă de vată. Nu știu ce să fac, să o mai iau sau nu. Cred că voi mai lua un pic. Ok, apoi aveți nevoie de un pahar de apă și vom turna câte puțin peste această vată ca să o facem și amestecăm cu mâinile pentru că n-are sens să folosim o linguriță pentru asta. Mai turnăm puțin. Sper să nu iasă această zăpadă de casă. Ok. Apropo, dacă nu știți unde să găsiți Pampers-uri, pentru că aveți nevoie doar de unul, le puteți găsi la farmacie, la bucată se vând, dar eu am frate și am de la el.
după cum puteți vedea, este foarte mic, pentru că și scutecul e mic, adică, ok. Știu că se numesc la bucată, pentru că eu, când eram mică, am avut un bebeluș, care dacă îi dădeai apă, făcea pipi și avea nevoie mereu de un scute curat, pentru că îi dădeau mereu apă și le cumpăram la bucată, știți, și da. Apropo, am mai pus puțină vată, sau nu știu ce este, mă rog, zăpadă uscată, pentru că, din păcate, am udat prea tare vata anterioară și, da, nu se spun vată pentru că parcă este vată, dar seamănă totodată și cu zăpada. Ok, mai pun puțin apă. Și este atât de rece ca și zăpada, bine, pentru că am și pus apă rece, dar, Doamne, parcă e iarnă. Știu că este foarte greu de găsit zăpadă artificială, adică am căutat foarte mult, până când am găsit cum să fac zăpadă artificială și da. Ok, am dat zăpada la o parte și tragem bolul curat, pentru că trecem la slime. Turnăm cât lipici vrem. Adică nu e... Ok, eu am turnat lipici aici. Și acum vom pune glicerină. Nu colorăm slime-ul doar după ce adăugăm zăpada, dacă vreți, pentru că atunci nu se prinde culoarea de fulgi, pentru că am încercat odată și da, mai bine nu. Tot ce trebuie să facem este să adăugăm glicina, pentru că doar ea prinde slime-ul. Bine, mai este și Savexul și Persilul care prinde. Sunt oameni care mi-au, adică prieteni de ale mele, care îmi zic, încearcă să faci slime cu formil, pentru că de multe ori eu folosesc formil când, adică mama folosește formil când spală, pentru că este magazinul cel mai aproape de noi, Lidl, și mie nu mi-a ieșit slime și am pus destul de mult lipici, deci am cam pierdut lipici. Deci, da, mie nu mi-a făcut formil. Doar cu Savex, Persil și glicerină boraxată. Ok. De data asta nu este. Ba, este foarte ațos. Oh my god. Este super, super mega ațos. Mă voi juca puțin cu el ca să... Nu. Și revenim când punem loțiunea de corp. Ok, l-am amestecat și m-am jucat puțin cu el. Și, după cum vedeți, este super, super mega nașpa, pentru că este... Nu știu dacă îl vedeți, pentru că e transparent, dar na. Nu am pus loțiune când am făcut slime-ul, deoarece devenea alb și nu am vrut să devină alb. Oricum, acum va deveni puțin alb, deci revin după ce le amestec. Deci, da, am pus cremă și după cum puteți vedea, este mult mai fain. Și îmi place chiar super mult.
Face un poking destul de bun, deci acum haideți să adăugăm zăpada. Ok, aici este slime-ul. Și, oh my god. Deci, da, cam așa arată slime-ul. Se lipește destul de